Când m-am dat jos din autoturism să deschid porțile, să bag mașina în curte, atunci am fost atacat de doi inși cu cagule pe față și cu pâte. M-au atacat cu intenția să mă omoare. Pentru că a încasat mai multe lovituri în zona capului, edilul a primit îngrijiri medicale chiar la fața locului. În prezent este în afara oricărui pericol, dar vrea să se facă dreptate, a anunțat poliția și a mers la serviciul de medicină legală. Eugen Iliescu susține că nu are dușmani, iar atacul ar putea avea legătură cu activitatea sa de la primărie. Cazul a fost preluat de polițiștii din Băneasa, dar primarul intenționează să anunțe și autoritățile județene. Doresc mâine să mai atrag atenția la nivel de prefectură, nivel de conducere a poliției județului Constanța, pentru că dacă mi s-a putut mie întâmpla așa ceva, înseamnă că un cetățean simplu este foarte vulnerabil, da,